La Călăraș. Nu cunosc la Călăraș decât primarul. La Racoș. Comaruș. Haideți, bă, vă pup. La Arad, topa de la Arad. Cum adică vă pup? Ce ai, mai paranoia? Eu vorbesc cu ăștia mei aici, îi pup, ai înțeles? Haideți, bă, vă pup, hai, Bă, hai. dacă nu facem 3000 de puncte de fiecare ies. La ori 3, la ori 3 ăsta, dacă nu facem de 3-4000 de puncte, la ori 3 ăsta ies. Jur. La ori 3, dacă ajungi la ori 3 nu facem 3-4000 de puncte de căciule, înseamnă că suntem bolangii. Înseamnă că voi chiar ne tratați ca pe fraieri. Bă, eu nu-ți, fără că tu dai mie trandafiri la ori 3, mă, nu ți rușine, mă? Bagă mă mâna în buzunar, dă-te în chilul meu de rabla dracului, bagă mâna, așa viața mea, altceva, gata. Hai, trimite o girafă, trimite alea, Bobo Sandu, fratele meu Bobo Sandu. Odată Bobo Sandu s-a împiedicat și a căzut în apă, era pe malul la iaht acolo, nu știu ce s-a întâmplat. Cred că nu avea Adidas și aia la el, buni. Ce am vrut să zic? Slobozia. Trebuie 3000 de puncte. Mă, noi am zis 3000 de puncte să moară Lorena. Rulule, te pup, fratelo, n-are nimica, frate, cât ai avut, ai dat, asta e. 3000 de puncte. La Borlad? La Borlad avem o gagică. Cu pulă. Eu știu de cine vreți să spuneți voi la Bărlat, să-mi dați să spun numele, dar nu e. Ăștia care a fost de la Bărlat pe la noi, pe la București, au fost plătitori, nu șmecheri. Care ați înțeles-o, știi de cine vreau să zic și une bat. Părere neghină, numărul 1. Și ce a încercat lumea să scoată că prăduitori și că vrăgeală. Băi, să țineți minte de la mine ce vă zic eu, stai așa o secundă. Să țineți minte ce vă spun eu de la mine, ca să știți. Toți ăștia care au fost și vor rămâne numărul 1, indiferent de discuții care au cu prietenii mei și eu sunt în mijloc și alea și alea, și într-adevăr au fost băieți și alea, fraierii de pe margine au încercat să le scoată vorbe că sunt prăduitori, că sunt alea doar ca să-i defăimeze. Neghină n-a legat niciodată pe nimeni, Mănuță la fel n-a legat niciodată. Nu mai plecați pe fenta la lume că au ea discuții între ei și au discuții între ei. Sunt discuțiile între băieți, între șmecheri. E normal să fie discuții. Dacă voi aveți discuții între voi în casă cu nevestele voastre sau cu copiii sau cu alea școală, este normal. Nu mai plecați pe fentele la lume. Cornele, te pup, mersi frumos. La revedere. De la Buzău, cine e șmecher? Feraru. Că Feraru nu de la București, de la Buzău. Alex, te cunosc că nu umblai cu tricou Fria Aurel. Da, că i-a legat pe oameni și am fost la instanță, e normal. Haideți, bă, haideți, tap. Nu sunt certat cu ăla de la Bărlat, dar când l-am sunat să-mi bage și mie o cartelă când eram la pușcărie sau alea, n-a băgat nimic. Așa că mă piși în poșeta lui. Când făcea el poze cu mine, eu nu căutam să fac poze cu el. Ce am vrut să zic? Eu sunt Alex. Care ați înțeles-o. Mănuță de la Vâlcea, ce zis ăsta de Mănuță? Este așa, că a vorbit unul prost. Mănuță de la Vâlcea, ce se țeapă la lăutari. Hai, bă, tap, toată lumea. Nu că m-a dat țeapă la lăutari. Băi, eu îl cunosc pe Mănuță de când eram mic. Mănuță este unul dintre oamenii care mi-a ținut mie în spatele când eram mic, am 39 de ani. Și mă cunosc cu Mănuță când aveam 21 și ceva. Mănuță nu e nici prăduitor, nici alea. La urechile te pup. Nu mai vorbiți voi de Mănuță și alea, că nu e să vă arăt Lorena dacă nu e șmecher Mănuță. Petre Geamănu. Numărul 1. Godfather. Alex Body cunoști. Nu știu că știam că ăsta
deschidea uși la uși. Care Alex Body? Ăsta lui... Stați așa o secundă. Alex Body al lui Bianca Drăgușanu sau Bianca Drăgușanu Alex Body? Că nu mai știu. Formați voi propoziția corectă. Haideți, bă, haideți, tap. Deci, Alex Body al lui Bianca Drăgușanu sau Bianca Drăgușanu al Alex Body? Că nu mai știu, că sunt un pic într-o ceață și nu știu despre cine vorbiți. Vă rog eu frumos, dacă puteți să mă corectați și îmi cer scuze. Bianca lui Body? Nu, n-am auzit. Nu știu, eu știu de la televizor și de la soțul lui Bianca Drăgușanu. Mătru Gabriela Escobar. Eu n-am auzit invers. Florin Viu. Îmi cer scuze. Șeful. Adi. Băi, nu, Da. Târgu Jiu.